Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o lectură generală pentru luna mai 2026, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin comentarii frumoase, prin gândurile voastre bune și prin gesturile voastre de apreciere. Așa că mii de mulțumiri tuturor. Cum de-al minteri le urez bun venit celor care sunteți noi aici pe canal. Iar dacă la sfârșitul lecturii simțiți că ați rezonat sau poate că pur și simplu v-a plăcut lectura și modul în care eu le execut, dragilor, nu ezitați, abonați-vă, în felul acesta nu veți pierde niciuna din publicațiile mele și dacă activați acel clopoțel, chiar veți primi notificări atunci când eu public lecturi noi. Desigur, nu trebuie uitat like-ul, care este o unealtă foarte importantă, iar mai nou s-a atașat și hype-ul, care e un fel de like mai la superlativ, așa, mai mare. Eu oricum apreciez toate aceste gesturi care vin din partea voastră, așa că vă mulțumesc anticipat pentru ele. Bun, dragii mei, am ajuns și la luna mai, ultima lună de primăvară, luna florilor. Luna mai, să știți că vine gradual, să zicem așa, are o energie graduală, începe în forță, pe 1 mai avem o lună plină în Scorpion, așa că putem simți mult mai puternic anumite emoții, indiferent că ele sunt de iubire sau pur și simplu emoții de-astea de ură sau de răzbunare, așa că trebuie să fim un pic atenți, mai ales că și voi sunteți o zodie de apă, la fel ca și Scorpionul. Partea de mijloc a lunii mai vine pe 16 mai cu o lună nouă în Taur. Cumva energiile se mai domolesc și suntem doritori de iubire, de confort, de ușor lux posibil pentru unii dintre noi. Dar cumva lucrurile parcă se mai limpezesc, se așează, simțim nevoia de mai multă stabilitate și de mai multă ordine. Iar alegerile, deciziile pe care le vom lua, cumva vor fi mult mai bine calculate. Un alt eveniment important care face ca această lună să fie specială este a doua lună plină a acestei luni mai. Un fenomen mai rar. Da, de obicei, într-o lună calendaristică avem decât o singură lună plină. Luna mai a spus, eu sunt mai tare de atât, o să am chiar două. Și pe 31 mai avem a doua lună plină acestei luni în Săgetător. Se mai numește și luna albastră. De ce? Tocmai din această cauză, pentru că se încadrează cumva în aceeași lună calendaristică. Ce înseamnă asta? Înseamnă că finalul lunii mai vine cu mai multă claritate. Cu mai multă claritate, cu mai multă dorință de expansiune. Și începem oarecum să înțelegem cam de ce s-au întâmplat anumite lucruri, iar asta ne poate ajuta să vedem exact în ce direcție să o luăm și faptul că în sfârșit, după atâta perioadă tumultoasă, parcă începem să vedem și noi luminița aia de la capătul tunelului. În special pentru voi, dragilor din Pești. Să știți că luna mai pentru voi aduce foarte multă comunicare și foarte multă mișcare, posibil chiar drumuri. Pe partea asta a muncii, a banilor, chiar pot să apară anumite negocieri în cariera voastră sau negocieri legate de bănuți și, de-al minteri, decizii importante, mai ales pe anumite situații financiare. Dacă vorbim de relații, pe partea asta, cei care vă aflați într-un cuplu, să știți că anumite discuții importante pot apărea tocmai pentru a clarifica anumite situații destul de complexe care poate au loc în relația voastră. Cei singurei, în schimb,
Să știți că la voi apar șanse noi, să cunoașteți persoane noi și nu oricum, ci prin intermediul tehnologiei, prin intermediul online. Se pare că șansele voastre cresc în acest mediu online de a cunoaște persoane noi. Și în felul acesta de a începe probabil și relații noi. Haideți să vedem, prima săptămână din mai, care începe pe 4 mai, prima săptămână întreagă, da? Avem o anumită insatisfacție referitoare la ceva care poate să țină ori de carieră, ori de bani, ori de sentimente. Nu sunteți voi complet mulțumiți față de poate cum merg lucrurile sau posibil să vă și apară o mică piedică. Nu este ceva foarte mare. Poate ceva nu vă iese așa cum voi v-ați fi dorit. Nu e neapărat o dezamăgire totală, ci pur și simplu nu sunteți voi satisfăcuți de ceva anume. Mergem mai departe, o femeie tânără, o energie feminină tânără va avea o importanță sau comunicarea cu această energie va fi foarte importantă pentru voi. Cea de-a treia săptămână din mai avem Camila. Să știți că cu perseverență aveți șanse să treceți peste o anumită problemă care ar putea apărea și care să trebuiască rezolvată. Dar cu perseverență, adică să nu vă lăsați și să o faceți, cum să spun eu, asigurându-vă că aveți și anumite resurse, că sunt ele sub formă de informații, de bani, de energie, voi știți. Aici trebuie să adaptați, dar într-adevăr se poate trece peste anumite probleme. Cea de-a patra săptămână avem Pădurea. Este genul ăla de situație în a patra săptămână din mai care spune, știi, ca să vezi o problemă pe ansamblu ei, încearcă să te îndepărtezi un pic, încearcă să te uiți totuși dintr-o altă perspectivă pentru a o putea înțelege. Cu cât stai, hai să folosim metafora pădurii, propriu-zisă, dar avem pădurea. Știi, când ești în incinta pădurii, spui, nu pot să văd pădurea de copaci. Și atunci trebuie să te îndepărtezi pentru a vedea o imagine de ansamblu și a vedea exact ceea ce te interesează pe tine. Așa că cam o situație de genul ăsta veți avea voi la sfârșitul lui mai. Noi mergem mai departe și haideți să vedem care este energia generală pentru voi, dragilor din Pești. O energie masculină, avem zeul lunar. Dragilor, cu atât mai mult cu cât sunteți energii masculine, cu atât mai mult, dar chiar și energiile feminine, dragilor de voi, se pare că sunteți hotărâte în această lună și sunteți voi zodii de apă, dar luna mai pentru voi e o lună a acțiunii. Această energie, nu știu dacă vă spun mai întâi numerele ca să nu uit, avem 2, 4, 6 sau 42 ca și numere. Și ca și energie se pare că e timpul în care voi faceți un pas în față. Efectiv, e ca și cum mai spun, eu îmi conduc propria viață, vă simțiți puternici, poate mai puternici decât ați crezut vreodată că sunteți și chiar puteți oferi sprijin celor mai slabi decât voi. Poate vă apucați, nu știu, domnii și chiar doamnele, domne, mă apuc de sală, domne, eu nu mai vreau să mă simt slab, eu nu mai vreau să mă simt că n-am putere. Posibil și acest lucru, cert este că unii dintre voi se hotărăsc că, domne, gata, din mai eu mă duc la sală sau mă apuc să fac sport sau m-am mai spus ca să vă mențineți un pic și sănătatea fizică. Dar aparte de acest lucru, este o energie puternică, este o energie masculină care îndeamnă la acțiune și o energie care zic eu că vouă vă cam face bine.
din când în când cel puțin. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pești în luna mai? Să știți că și cum am văzut și pe plan astrologic, la voi luna mai chiar arată foarte multă mișcare. Mișcare și multă comunicare. Chiar și în dialoguri e posibil să fiți foarte hotărâți și să vă impuneți punctul de vedere într-o manieră foarte hotărâtă și activă în același timp. Deci, cum am mai spus, haideți să vedem ce ne spune tarotul, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Pe plan profesional, ia uite ce avem noi aici. Avem o transformare puternică, avem Scorpion, zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Faptul că există un rege de spade aici, asta, dați că le punem aici, asta mi indică că ori aveți vreo energie, o energie care are autoritate, sau poate chiar și voi, să vreți să faceți o schimbare în viața voastră, în cariera voastră profesională și să lăsați în urmă cu acest 8 de cupe, să lăsați în urmă poate ceva, un proiect, un job care vouă nu vă mai aduce o anumită satisfacție. Poate ieșiți dintr-o colaborare, poate vă schimbați direcția profesională, poate începeți să căutați alte șanse care se potrivesc, alte oportunități care se potrivesc mai bine cu așteptările pe care voi le aveți. Pe de altă parte, putem vorbi de nevoia de schimbare pe care o aduce Scorpionul, cu atât mai mult cu cât poate unii dintre voi chiar aveți un ascendent în Scorpion. De ce? Pentru că apare, ca să zic așa, ori dorința, ori o situație în care se poate încheia un capitol profesional prin plecarea dintr-un loc de muncă, încheierea unui proiect, încheierea unui contract care a ajuns la final, poate apărea o schimbare majoră de direcție prin schimbarea domeniului de lucru, prin începerea unei activități complet diferite față de ce ați făcut până acum. Și asta nu face altceva decât să vă oblige oarecum să renunțați ori la un mod vechi de a lucra, ori pur și simplu la ceva ce nu mai funcționează, la ceva ce nu-ți mai aduce satisfacție. Acum, ideea care este că există ori o energie de conducere aici care ia decizii și care va gestiona o anumită echipă, un anumit proiect, iar voi, ca să rezolvați o problemă complexă legată de muncă, probabil că va trebui, cum am mai spus, să renunțați la ceva. Plecând de la nu știu, am impresia că o autoritate e posibil să vă pună în situația asta. Ori o persoană cu haine de stat, ori pur și simplu cineva care are o anumită autoritate și care este o persoană foarte dură, foarte rece și pe care nu o puteți schimba foarte ușor spre deloc, aș spune. Optul de cupe, de fapt, despre asta ne vorbește, despre a lăsa în urmă acele lucruri care ori nu mai dă rezultate. Bine ar fi în această lună, dragilor. Optul de cupe vine și cu un sfat. Un sfat în care vi se spune să, cum să spun, de multe ori poate evitați să confruntați anumite probleme, în cazul de față legate de jobul vostru, de viața voastră profesională, și să plecați așa, fără niciun plan clar. Sau poate că uneori vă lăsați conduși doar de emoții și nu mai gândiți rațional, iar toată această evitare totuși de a-ți confrunta
anumite situații problematice nu e neapărat o soluție. Să le eviți. Totuși, dacă ar fi să trag o concluzie clară și definitivă pe parte profesională, aș spune că există un final inevitabil, există o încheiere de contract, ciclu ceva profesional, e o transformare majoră, într-adevăr, și vine în urma unei decizii destul de rece, din partea unui personaj destul de rece, destul de dur, cu care nu prea se poate negocia, dar eu aș spune că este o despărțire, este o plecare conștientă, o renunțare, pentru că îți dai seama că de fapt nu are niciun sens să mai insiști sau să te întorci sau să încerci orice altceva. Singurul aspect pe care aș vrea să vi-l spun este că nu știu dacă plecarea voastră e ceva ce voi v-ați fi dorit înainte, e mai mult ceva forțat de către o energie sau de către ceva oficial. Haideți să vedem pe partea de bani, de finanțe. Pe partea de finanțe, iar aici avem Scorpion, aici avem Rac, cele două zodii de apă, la fel ca și voi. Voi, dragilor, pe partea bănuților avem un 4 de cupe care vorbește că parcă simți cumva că bănuții parcă nu sunt ei chiar așa de suficienți, îndeajuns. Sau pur și simplu ceea ce obții în acest moment nu îți satisface anumite necesități, ca și bani mă refer. Sau poate așteptați niște bănuți ca un fel de recompensă pentru ceva ce voi ați muncit, pentru un efort pe care voi l-ați făcut. Începutul de mai să știți că vine cu un pic de revaluare în modul în care gestionați voi bănuții, vă gestionați propriile priorități. Iar arsul ăsta de bâte îmi spune că e posibil să aveți un venit sau un câștig care e în faza de început, dar care are posibilități de creștere pe parcurs. E o șansă de care voi, dacă veți ști cum să profitați, chiar vă poate aduce bănuți și pe termen mediu sau chiar lung. Depinde foarte mult de voi cum gestionați această ofertă, cum gestionați această șansă. Că e, nu știu, vine printr-o investiție mică, da? Faptul că avem și carul îmi arată totuși un plan hotărât din partea voastră. Un plan hotărât și sunteți puși pe treabă. Dom'le, eu vreau să-mi cresc veniturile, vreau să-mi cresc economiile, vreau să profit din plin de această ofertă care vi se face, pentru că apare această nemulțumire aici. Da? Și veți profita din plin de acest lucru. Cu atât mai mult dacă aveți și vreun ascendent în Rac. Sub ce formă pot să vină aceste oferte bune? Nu știu, vreo negociere de contract, vreo ofertă de afacere. Voi sunteți hotărâți să fiți stabili financiar și în felul ăsta să evitați orice risc inutil. Ce mai putem vorbi? De cei care se ocupă cu transportul persoanelor. Da? Poate să fie vorba de ofertă de genul ăsta, cum sunt cei de pe taxi sau microbuze, sau poate să fie și acest lucru. Să fie legată efectiv de drumuri. Bun. Haideți să mergem mai departe, cei care sunteți într-o relație. Dragilor, vedeți că sunt lucruri pe care nu le-ați clarificat din trecutul vostru sentimental.
cei care vă aflați într-o relație, într-un cuplu în acest moment. Există aici o provocare care va depinde foarte mult de voi dacă intrați în ea sau nu. Că este poate un personaj dintr-o zonă de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, cu acest rege de monede, care la un moment dat ori încearcă să controleze, ori pune accent prea mare pe bani și parcă nu pune accent pe voi. Poate că pentru acest personaj este mai important stabilitatea financiară decât stabilitatea emoțională și atunci nu mai dați pe aceeași lungime de undă și pot apărea aceste lupte interne în relația voastră care să știți că nu rezolvă situația. Pentru că și voi și partenerii voștri veți avea de pierdut. Nimeni nu câștigă. Cu acești 5 de spade nimeni nu câștigă, pentru că fiecare vine și zice: ba, eu am dreptate, da, eu am dreptate, hai că să-ți argumentez, hai că să-ți spun. Și atunci fiecare o ține pe a lui și nimeni nu cedează. Și chiar dacă la un moment dat, să zicem, unul dintre voi va ceda, de fapt rău cumva e făcut. Cel care aparent câștigă, de fapt n-a câștigat nimic. Pentru că deja s-a produs o stare de tensiune și deja nu mai contează până la urmă cine, ce și cum are dreptate. Cumva e un rău deja făcut cu acest 5 de spade. Asta nu face altceva decât să dezamăgească, situații în care chiar dacă pierzi, chiar dacă câștigi, apare o tensiune. Da? Apare o tensiune innecesară și lucrul ăsta probabil că vine la pachet și cu o lecție importantă, da? Să vă alegeți cu înțelepciune în ce lupte intrați și cât de bune sunt și benefice sunt pentru voi. Dat fiind că avem și acest 6 de cupe, ori sunt situații neclarificate din trecutul vostru ca și relație, ori poate să fie un personaj din trecutul vostru sentimental care revine și vă creează așa o stare de tensiune. Dar în prima fază tind să cred că e vorba de situații neclarificate din trecutul vostru care revin și trebuiesc într-un fel sau altul clarificate. Mergem mai departe pentru cei singurei. Voi, dragilor, voi sunteți curioși și vă sunteți cu ochișorii așa și în stânga și în dreapta și ce spune celălalt. Ori că vă interesează cineva din Vărsător, ori pur și simplu dorința voastră este să profitați de viață, dacă mă întrebați, la maxim. Pajul de spade mi-arată, îmi vorbește de zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, pentru că aici avem poate fi reprezentat de acea zodie, Vărsător. Sunteți foarte rebeliși, sunteți foarte curioși, așa cum am mai spus, și eu aș spune că sunteți doritori să explorați lucruri noi, să vă implicați rapid în relații, uneori chiar fără să analizați foarte bine situația, dar există această dorință de a experimenta din punct de vedere emoțional și lucrul ăsta nu face altceva decât ca voi să atrageți oameni noi prin pur și simplu energia și entuziasmul vostru. Acum, steaua, desigur, te ajută, să zicem, pe partea asta emoțională. De ce? Pentru că parcă începi să crezi din nou că există dragoste și mai ales dacă vine după niște experiențe destul de dificile, destul de complicate din punct de vedere sentimental, și că există șansa chiar să întâlniți persoane
care să vă aducă liniște, să vă aducă încredere, lucru care se poate întâmpla la un eveniment, cel puțin un eveniment poate important în familie sau între prieteni, un eveniment frumos care poate avea loc în această lună. 4 de bâte despre asta ne vorbește, despre persoane care caută armonie, care caută siguranță și șansa de a le găsi apare la diferite evenimente. Haideți să vedem acum și care este mesajul Universului pentru voi, dragilor din Pești, în luna mai. Care este mesajul Universului? Chiar două avem, haideți să le vedem. Primul mesaj spune așa: vei celebra ceva important, ceva special foarte curând. Vei fi atât de plin de bucurie și de fericire încât ai senzația că lucrurile care se întâmplă în lume sunt special pentru tine. Așa că fii pregătit, pregătită, așteaptă-te pentru că se va întâmpla. Wow! Nu e rău deloc. Și mai avem încă un mesaj. Dacă ești îngrijorat, îngrijorată, dacă stai îngrijorat, îngrijorată, nu vei avea puterea să te miști și să gândești cu mai multă forță, așa că redirecționează toată această energie și bucură-te de viața ta. Practic, așa mai pe simplu, cu cât stai mereu îngrijorat, plin de griji și de gânduri negre, practic îți scade energia și în loc să te bucuri de să folosești toată această energie într-un mod pozitiv care să te ajute să crești și să te bucuri pur și simplu de propria ta viață, de acele mici bucurii ale vieții. Bun, dragii mei, cam atât am avut la modul general așa pentru luna mai, vom vedea ce vine săptămânal, dar eu vă doresc ca luna mai, luna florilor, să fie o lună pe gândul și pe plăcerea voastră, pe sufletul vostru. Vă mulțumesc că mi-ați fost alături și până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.